Salutare, dragilor! Bună! Suntem Flaviu și Luminița. Astăzi vă invităm să ne fiți alături într-o călătorie prin Biertan, una dintre bijuteriile Transilvaniei. Obiectivul principal de atracție din Biertan este Biserica Evanghelică Fortificată, construită la începutul secolului al XII-lea și inclusă în patrimoniul UNESCO în 1993. Un fapt cu totul interesant este că ușa sacristiei, construită în 1515 de meșteri sași, a câștigat premiul expoziției internaționale de la Paris de la 1900. Un alt aspect interesant al bisericii este altarul. Acesta a fost construit de meșteșugari din Nuremberg și Viena în secolul al XV-lea. Unicitatea acestui altar este dat de faptul că are 28 de picturi, înfățișând diferite etape din viața lui Iisus Hristos. Mamă, dar ce pat micuț! Un obiectiv pe care nu trebuie să-l ratați dacă ajungeți în Biertan este camera divorțurilor, unde cuplurile care hotărau să divorțeze erau închise timp de 2 săptămâni, probabil până ajungeau la un consens, și erau nevoiți să împartă un pat, un tacâm, un scaun, o masă, o farfurie, deci totul era împărțit la 2. Probabil era o tactică foarte eficientă, deoarece în aproape 400 de ani un singur cuplu a rămas neclintit în decizia lor de a divorța. Acum 2 săptămâni par o nimica toată pe lângă lunile de carantina. Voi ați stat 2 săptămâni ca să vă salvați relația? Am găsit aici originile comunității Skirt Bike. E în focă din 1930. Se pare că era o mișcare înainte să apară Facebook-ul. Babe? Da? Trebuie să vorbești și tu despre biserică, că doar eu vorbesc. Uitați-vă la aceste arcade minunate. Iar despre însemnătatea religioasă vă spune Flaviu. Și așa am un timbru de domn părinte. Cred că am găsit scara unui Romeo care urca pe aici până la balcon. Către Helga lui. Helga!
După o plimbare prin Biertan, sunt mai multe locuri unde puteți să beți cafea și să gustați ceva. Sunt încântată că aici am găsit papanași buni. Tot aici este locul unde a fost descoperit donarul de la Biertan. O placă cu inscripții latine, datând din secolul al IV-lea, ce a fost găsită, descoperită în 1775. Această placă atestă continuitatea latină a poporului român. De asemenea, pe aici trece drumul celor de la Tășuleasa Social Via Transilvanica, care se poate parcurge fie pe bicicletă sau pe jos. Am ajuns la Mălâncrav și vrem să mergem spre conacul Apafi. E aici sus pe scări, lângă biserica fortificată. În Mălâncrav este o biserică fortificată ce datează din secolul 12-13. Are o frescă foarte veche, care se presupune că a fost pictată în 1350 și prezintă elemente din Vechiul Testament, dar și din Noul Testament. Aceasta este cea mai mare frescă din Transilvania și aici încă se mai țin slujbe în fiecare duminică în limba germană pentru comunitatea evanghelică din Mălâncrav. Lângă biserica fortificată din Mălâncrav se află conacul Apafi. Povestea conacului Apafi începe acum câteva secole, când guvernatorul Transilvaniei, principele Mihai Apafi și soția sa Clara decid să-și construiască aici la Mălâncrav reședința familiei. Conacul a schimbat mai mulți proprietari de-a lungul timpului, însă în 1947, odată cu venirea regimului comunist în România, conacul a fost abandonat. Actualmente este restaurat și vă recomandăm cu tot dragul să veniți să-l vedeți. Dacă aveți puțin noroc, puteți găsi pe cineva aici să vă arate interiorul. Dacă doriți să aflați mai multe detalii despre conac și eventual să programați o ședere aici, vă lăsăm un link în descriere către cei de la Experience Transylvania. Aici se încheie călătoria noastră de astăzi. Vă mulțumim că ați fost alături de noi și ne vedem la destinație viitoare! Și nu uitați, distrugeți acel buton de subscribe. Diferite etape din viața lui Iisus Hristos. Iarăși vorbesc despre biserică. 15 de meșteri sași